Mă numesc Marius Patraș și sunt profesor de arte plastice la școala primară și la gimnaziul Euroed. Legat de CLIL, m-am gândit cum aș putea integra cât mai bine limbajul ăsta și comunicarea în limba engleză sau inițierea cumva în limba engleză a copilașilor. Așa că am ales un subiect care consider eu că i-a provocat pe ei și care le-a făcut foarte bine și care ei sunt obișnuiți. M-am gândit să le stârnesc cumva și plăcerea și entuziasmul și ce putea fi mai interesant decât să pictăm o pizza, fiecare după gustul lui. M-am gândit că acolo ai și ingrediente pe care le poți, nu știu, descrie, poți vorbi despre ingredientele respective în limba engleză. Mai era odată și partea de culoare, pentru că avem, pe de o parte, roșii, ardei, busuioc, salam și diferite alte culori acolo. Și iarăși am folosit subiectul tocmai pentru a lucra în jurul ideii de culoare cu ei. Și după am avut și noțiuni legate de desen și de construcție. Acolo iarăși am făcut cumva o paralelă legată de planul 1, planul 2, ce în față, ce în spate. Pentru partea de obiective, odată a fost ideea asta de construcție și le-am vorbit despre proporții, iarăși paralelă între proporția, să spunem, proporția unei roșii cu o măslină, de exemplu. Bun, am vorbit despre asta după, legat de culoare. Copilași, cum arată o roșie? Ce culori se regăsesc la o roșie? Și acolo nu mai bine. Ok, orange, red, yellow, semințele. Și în felul ăsta, fără să-și dea ei seama, practic, am reușit să introduc o serie de culori, să spunem noi, în vocabularul lor. În vocabularul lor, țineți cont de faptul că ei sunt în clasa 1, că ei sunt micuți. Deci m-am gândit că nu are sens să iau cu noțiuni dintre astea foarte pompoase și terminologie foarte complexă. M-am mulțumit cu obiectivele astea de bază legate de culorile primare, culorile secundare, să le învețe, care se regăsesc în ingredientele pe care le-am ales pentru subiect. Și după legat de formele astea, le-am vorbit legat de formele astea simple, the circle, care este forma unei pizza, the dough, aluatul, și the tomato sauce roșu și așa mai departe. După care fiecare, practic, în cadrul subiectului, fiecare și-a ales propria rețetă, a ales să-și facă, practic, propria pizza după ingredientele sale. În schimb, eu le-am cerut așa, le-am spus: copilași, dacă realizați acest subiect și dacă vă consultați și dacă alegeți totuși, să spuneți colegului de bancă: uite, eu am preferat să fac o pizza doar cu mushrooms, cu ciuperci sau nu știu, care sunt preferatele mele. Condiția a fost cumva, i-a rugat copilași, comunicați în limba engleză ca să vă și verificați în același timp unul pe celălalt, să vedeți dacă e corect noțiunea pe care o folosiți. Deci a fost odată, subiectul s-a împărțit în două tranșe, să spunem, odată partea asta de desen, unde am clarificat toate noțiunile astea legate de construcție, formă, ciupercile ce formă au, roșiile ce formă au, salamul ce formă are și așa mai departe. După care am discutat despre culoare, exact ce v-am spus și mai devreme. Să știți că n-am întâmpinat probleme legate de partea asta de limbă. Pentru că spuneam și mai devreme, am vorbit despre noțiuni, erau noțiuni simple, noțiuni de bază, pentru că nu voiam să complic povestea. În schimb, pe partea tehnică, eu pe partea mea de arte vizuală și pe partea de desen și construcție am întâmpinat probleme, nu știu dacă asta are neapărat legătură cu CLIL, dar problemele pe care le-am întâmpinat eu au fost legate cumva de la partea de desen. Am întâmpinat probleme legate de suprapunerea ingredientelor. Ce înseamnă asta? Ei și copilașii în general, și mai ales la vârsta aia, 6-7 ani, ei au tendința de a etala ideile așa una lângă alta. Și în momentul când au realizat acea pizza, eu chiar dacă le-am explicat, copilași, vedeți că avem mai întâi un strat vine aluatul, după vine un strat de roșii, după peste strat de roșii vine mozzarella, după vin ingredientele.
Le-am cerut să fie atenți la partea de ingrediente, deoarece ingredientele, ele nu sunt aliniate așa ca soldăței. Ele sunt puse unele peste altele. Ori ei le-au aliniat așa ca soldăței, deci le-am zis, măi copilași, eu dacă primesc așa ceva la restaurant, o comand, cam sărăcuț așa. Un pic mai bogată. Ei, și acolo a trebuit să mai lucrez, să spunem, un pic cu ei, în ședința a doua, și la partea de culoare, pentru a crea efectul ăla de straturi, de suprapunere. În rest, le-a plăcut, pentru că, dați, le-a creat foarte multă foame. Și, dar în rest a fost un subiect care a funcționat foarte bine, adaptat pentru vârsta lor. Ce am putut observa ca și fenomen la finalul ședinței a fost naturalețea cu care copilașii discutau și felul cum a fost integrate noțiunile de limba engleză în tot limbajul. Adică devenise la final aproape că devenise natural. Nu mai foloseau, să spunem, un pic forțat ca la început, deoarece am impus eu asta, ci pur și simplu devenise firesc în conversația lor. I added some basil to my pizza or some mushrooms. Devenise deja parte din limbajul lor. Deci a fost ceva ce a funcționat, consider. Ca și concluzie finală, aș recomanda, și bazat așa pe experiența pe care am, bine, pe mine mă ajută și materia, pentru că la arte plastice tot timpul cumva îi prind cu subiectele. Dar ca și experiență sau ca și recomandare așa personală, v-aș spune pentru a integra anumite noțiuni de limbă străină și nu numai, ar trebui găsite lucruri care îi pasionează pe ei, direct din universul lor, ce le place, ce le strânește lor interesul, pentru că acele subiecte cumva intră by default, așa, puțin. Nici măcar nu trebuie să te complici acolo. Pur și simplu, nu știu, are un flow al lui, nu știu, noțiunea și se integrează mai ușor, zic eu.